Salutări, ce mai faceți? Uite, eu am făcut un duș și aștept să mi se usuce părul. Să mi se usuce părul, fiindcă e dezastru. Da, deci am vrut să vă zic că bună, bine ați venit pe pagina mea. Eu sunt Mara Larisa Strango, a.k.a. Mara the Prolific și sunt o artistă desăvârșită, o pictoriță legendară și vreau doar să vă povestesc câteva lucruri despre mine. Am aici un artist statement și vreau să vă povestesc puțin. Vreau să vă citesc, adică mai degrabă. E pornit? Chestia asta e pornită. Atâta m-am străduit să-i pun puful ăsta că da, m-am străduit o tonă. Tot am transpirat. Da, deci. Da. Deci a fost o perioadă în viața mea când am fost pur și simplu așa împotriva artei. N-am vrut să mai fac nimica, n-am vrut să mai contribui artei, n-am vrut să mai particip în nimica, n-am vrut să mai studiez artă, n-am vrut și nici n-am putut. Dar cred că faptul că n-am putut a fost rezultatul faptului că nu am vrut să mai particip și na. Și, deci, am să citesc ce am scris în artist statement despre perioada asta în viața mea. Deci am scris, however, I was fed up with my art and didn't want to do it anymore. And for 5 years or so, I was not able to produce anything, especially something that I considered to be of any value. Da, așa este, într-adevăr, nu am putut nu am putut trage o linie în viață să-mi salvez viața, adică nu I couldn't draw a line to save my life. Da, și na. În fine, nu știu dacă voi știți, dar acum 10 ani, era cam o perioadă, era un program care se numea Picasa și era un free computer program unde îmi petreceam eu timpul. Le editam pozele, selfies-urile, pozele pe care le luam de pe internet și așa îmi petreceam eu timpul. My free time. That's how I used to spend my free time. Și da, am crezut că mi-am pierdut talentul. Eu cred că talentul ți-l poți pierde dacă nu ți-l respecti, în primul rând, dacă nu-l respecti și dacă nu îl folosești cu bine, spre bine, adică spre a ajuta oamenii, omenirea, îl poți pierde, să știți. În fine, da, deci. Și, da, după vreo 5 ani de zile, așa, 5 ani de zile, 5, 6, 7 ani de zile, ceva de genul, am petrecut făcând nimica, adică nicio artă. Și apoi am început acum, hai că mai bine vă zic citesc în engleză, fiindcă it makes more sense that way. I started to make lines here and there, but I could see I was very out of my depths at something that once felt so natural. Frustrated, I bought a small canvas, picked up a brush, because I thought that was the end of me. But I painted the portrait. I invited my mom and dad to see it, and my dad said, something happened. And I carried on painting more portraits, then compositions with figures, and slowly progressing into being able to use my brain in an imaginative and creative way. Deci da, chiar așa s-a întâmplat. Am pictat un portret și mi-am chemat pe părinții mei în cameră, un portret mic, să vadă, comparativ cu ce portrete fac acum, să-l vadă.
Și taică mi-a zis așa, "Hă? Wow, ceva s-a întâmplat, Mara, ceva s-a întâmplat. Ceva ți s-a întâmplat în perioada asta." Eu să nu pice chestia asta, nu pic așa. Da, și apoi at the same time I kept insisting on improving my drawing, and my lines became more fluid as I started to believe in myself. I feared that I didn't have anything to express. But I kept on going, and now here I am, completely overwhelmed by the amount of canvases and drawings I have accumulated, which need to be seen soon.